Vai de mine, moare capra, azi când se mărită fata, capra noastră dacă moare, ce-i dă-n fetii zestri oare, tu babă tu? Ei, stai moșniace tu pe baci, că baba tăte le face. Uite, plecă nata mari și-o-i găsă un doctor care să pui capra în chicioare. Eu sunt doctor cu renume. Cu ce să vă ajut anume? Vai, doamna doctor! Pune-o iute pe chicioare, că noi nu mai știm ce are. Fă-o repede scăpată, că noi suntem buni de plată. Să vedem ce are capra și apoi vă spun eu plata. Stați așa să o consultăm, să vedem ce tratament îi dăm. Pe mine și pe mine. Capra, nu pe tine. O să vindecăm, dar acum fiți pe pace. O injecție îi face și capra începe să joace. Of. Eu, doamne ferești! Capra noastră stă să moară, tu te uiți la domnișoară! Nu. Zău, parcă ai uitat odată și de capră și de fată! N-am uitat! Vezi? Nimic nu i-a făcut! Uite-o, zaci la pământ! Domnișoară, știi ceva? Du-te, vezi treaba ta, că tot noi ne-am descurcat! Și plata mea? Nu primești nimic, că n-ai făcut-o ghine! Hai, doamne! Măi, moșneagi, treci încoace! Lasă domnișoarea în pace! Hai să facem capra ghinii, că din nou mă apuc de tine! Măi, moșneagi, mă gândesc să încercăm un leac băbesc! Ia, tai o leacă din ureche! Dă-i cu varga peste ea! Bă, ți-o dau cu varga! Sângele i-a picurat și poate s-o ridica și-o începe a juca! Bag de seamă, măi moșnegi, că nici leacul ăsta nu merge. Tu, babă, cred că știu. Ia. Ia, adă o leacă de rachiu. Adă-l ca? Și dau eu. Nu, na. La capră. Hai să facem capra ghin. Și mai pune pistiel, dacă vrei, niște ulei. Ca așa făcea tata meu când era la capri rău. Hai dreptate, măi moșnegi! Leacul ăsta parcă merge! Uite-o! E un pic mai ghini! Ce m-aș face fără tine, archivai și-o mar de mine! Ei tu, babă! Ai văzut că tot eu m-am priceput cu un leac vechi de la tata s-o și bine capra și bine l-am nimerit. Uite capra s-o trezit și începe a juca, ia pornește muzica! Că rămâi fără corderi! Frunzulița cu sui!
ceva cu noi, că mica ta sănătoasă și avem un tâmar în cas. Oh,
Thank you.